Dar mai întâi trebuie să sufere și să fie lepădat de poporul acesta. Este mai lesne să treacă cerul și pământul decât să cadă o singură frântură de slovă din lege. Vă spun că mulți profeți și împărați au dorit să vadă ce vedeți voi, dar n-au văzut. Și să audă ce auziți voi, dar n-au auzit. Ce să facem? Ce spun Scripturile? Cum citește în lege? Iubește pe Domnul Dumnezeu cu toată inima, cu tot sufletul, cu toată puterea și cu tot cugetul. Și iubește pe aproapele tău ca pe tine însuți. Bine ai răspuns. Fă așa și vei avea viață veșnică. Cine este aproapele meu? Doar nu soldații. Nu cumva cezarul? Odată un om se pogora din Ierusalim la Ierihon. L-au prins niște tâlhari, l-au bătut și l-au despuiat și l-au lăsat aproape mort. Din întâmplare, se cobora pe același drum un preot, care când l-a văzut pe omul acela, a trecut pe alături. Un levit trecea și el prin locul acela și când l-a văzut, a trecut înainte pe alături. Dar un samaritean, care era în călătorie, a venit în locul acela, l-a văzut și s-a făcut milă de el. S-a apropiat de el, i-a legat rănile, apoi l-a pus pe dobitocul lui, l-a dus la un han și a îngrijit de el. A doua zi i-a dat hangiului 2 arginți și i-a spus, ai grijă de el. Și orice vei mai cheltui, îți voi da înapoi la întoarcere. Care dintre aceștia 3 a dat dovadă că este aproapele celui căzut între tâlhari? Cel care a fost bun cu el. Și voi să faceți la fel. Lăsați copilașii să vină la mine. Nu-i opriți, căci a lor este împărăția cerurilor. Adevărat vă spun că cine nu va primi împărăția lui Dumnezeu ca un copilaș, cu niciun chip nu va intra în ea. Oricine primește pe acest copilaș în numele meu, mă primește pe mine. Și cine mă primește pe mine, primește pe cel ce m-a trimis. Că cel mai mic dintre voi este cel mai mare.